trăiesc prin oamenii care le dau viață, iar oamenii gravează istoria locurilor. În fiecare miercuri la Radio Târgu Jiu, ca să știm de unde venim, altfel despre istorie. Bună ziua, stimați ascultători, și bine v-am regăsit. La microfonul emisiunii Altfel despre istorie, Andrei Popete vă propune astăzi o discuție contextuală despre istorie ca disciplină predată în școală. Vom încerca în minutele ce urmează să răspundem la o serie de întrebări apărute pe marginea acestui subiect, a cărui actualitate creează în continuare vii controverse în rândul opiniei publice, în special din România. Căci, așa cum vom vedea în partea a doua a emisiunii, lucrurile sunt suficient de bine așezate din această perspectivă în restul țărilor din cadrul Uniunii Europene. Care este așadar scopul acestei materii în care, în general, elevii români fug, asociind disciplina istorie cu memorarea prea multor evenimente și date? Ei bine, întâlnim trei direcții care, conștientizate și asumate de tânăra generație, credem noi, ar putea modifica radical percepția asupra istoriei. Această viziune merge pe ideea de a dobândi cunoștințe despre trecut și despre înțelegerea acestuia, lucruri absolut necesare, credem, pentru a deveni o persoană educată. De altfel, dintr-o poziție umanistă, istoria tocmai aceasta face, contribuie la educația generală. Se are apoi în vedere elaborarea unei perspective și a unei percepții istorice, istoria fiind o disciplină științifică ce oferă, desigur, în mod intrinsec, cunoștințe și aptitudini valoroase. Și, în fine, cu voia dumneavoastră, o a treia direcție de care, stimați ascultători, trebuie să ținem seama: dobândirea unor cunoștințe și aptitudini precum socializarea, pregătirea pentru statul de cetățean a tinerilor sau o mai bună percepție a realităților internaționale. Elevii, în special din clasele de liceu, ar trebui să studieze îndeosebi istoria contemporană, pentru că în mod frecvent problemele contemporane îi determină pe oameni să dorească să cunoască mai multe despre trecutul lor istoric. Este această discuție pe care o propunem astăzi tema mai multor seminarii naționale și internaționale despre predarea istoriei în secolul al XXI-lea. Această disciplină este un obiect de studiu la care elevii ar trebui să învețe că există de obicei mai multe puncte de vedere asupra evenimentelor din trecut. Fiecare ar trebui să rețină prin intermediul cursurilor de istorie că unul din scopurile învățării acestei discipline îl reprezintă creșterea gradului de înțelegere a societății și a comunităților cărora elevul le aparține. Istoria învățată în școală constituie o formă aparte de istorie. Ea diferă atât de istoria prezentată la nivel academic, cât și de istoria populară. Asupra istoriei predate în școală se manifestă însă numeroase presiuni, datorită așteptărilor părinților și, de ce nu, ale opiniei publice. Și aici ar fi bine să avem în vedere, stimați ascultători, de exemplu, problema utilizării exagerate a istoriei pentru a se obține un efect asupra tinerei generații. Mai bine spus, aici se poate discuta pe tema deosebirii între istoria ca știință și istoria ca obiect de învățământ. Toți profesorii tineri se confruntă cu discrepanța între cunoștințele acumulate pe timpul studiilor lor în facultate și cele pe care doresc să le prezinte elevilor lor. Ei trebuie în primul rând să facă efortul de a transpune cunoștințele lor la acest nivel, dar duce aceasta la necesitatea de a deosebi istoria ca știință de istoria ca disciplină de învățământ? S-a atras atenția asupra legăturilor dintre ele și anume faptul că istoria predată în școală trebuie să reflecte și să urmărească istoria de la nivelul academic.
Ei bine, trebuie să-i obișnuim pe elevi cu istoria critică. Nu trebuie să evităm să prezentăm subiectele doar pentru că sunt controversate. Astfel, suntem avertizați cu privire la pericolul de a prezenta elevilor informații lipsite de importanță și este subliniat, dacă vreți, faptul că trebuie să permitem elevilor noștri să scruteze complexitatea istoriei și să măsoare gradul de veridicitate al surselor istorice. Pe scurt, stimați ascultători ai postului Radio Târgu Jiu, elevii trebuie să își afirme capacitățile de gândire critică. Deseori, de altfel, am fost puși în temă în legătură cu pericolul că elevii primesc, în general, o viziune simplificată a istoriei, ruptă de rezultatele cercetării științifice. În același timp, a fost subliniată și cealaltă parte, celălalt pericol al istoriei, și anume că profesorul poate să fie mult prea mult tributar cercetărilor științifice. Cercetătorii pot uneori să manevreze distanța dintre propria lor perspectivă asupra lucrurilor istorice și caracterul obiectiv al acestei științe. Trebuie, dacă vreți, să fim conștienți că facultățile de istorie din universități, și nu vorbim aici doar de cele din România, încearcă deseori să răspundă provocărilor lansate de curentele la modă din cercetare sau tuturor formelor de dominație ideologică. În acest mod, unele evenimente gata falsificate pot trece direct de la nivelul universității la cel al școlii generale. Mai mult, este periculos să alcătuiești un curriculum de istorie doar din teme la modă, neglijând ceea ce ar trebui să fie baza adevăratei istorii. S-a sugerat chiar că, dincolo de confruntarea dintre cercetare și predare, ar trebui stabilită o relație dialectică între cele două paliere ale istoriei. Aceasta se justifică prin aceea că profesorii din universități nu trebuie să se rupă de ceea ce se predă la învățământul general și trebuie să cunoască curriculumul școlar de istorie, dar și evoluția acestuia. În acest mod, se poate stabili o relație bilaterală, aparte, care să permită un echilibru absolut necesar de stabilit în cadrul predării istoriei. Despre cum este predată istoria în școlile unor țări din Uniunea Europeană vom afla mai multe în partea a doua a emisiunii, după o scurtă pauză muzicală.